Bă, nu mai plânge, bă. Gata, ușor, că te-am prins. Nu știi cum e viața de delinvent. Nu știi cum merit, e bă. Tu ți-o meriți. Nu știi cum e să stau după gratile astea. Sunt prea tânăr ca să mor în închisoare. Nu vreau să scapă până să le iau tare în fund. Doamne Dumnezeule, mă, scoate-mă de aici, te rog. Ajută-mă, ajută-mă. Dragoș, de 5 minute ești aici în închisoare. Paci, tu știi cum e? Sunt aici de 5 ani. Nu vreau să mor aici. Nici 5 minute au... Taci, nu știu cum e viața de delinvent. 5 minute în închisoare sunt exact ca anii de câine. 5 minute în închisoare sunt 5 ani la om. Da, mâncare, ăștia nu dau mâncare nici apă. Uite, scării pereții. Sparg ovinzile. Dai pădurile. Ajută-mă. Te rog. Bă, bă, ți-ai meritat-o. Ți-ai meritat-o și în sfârșit și eu cu Tony. Bă, nu, n-am făcut nimic. N-am făcut nimic. Nimeni nu vrea să mă crede, n-am făcut nimic. Chiar n-am făcut nimic, credeți-mă. N-am făcut nimic, mă rog. Bă, ești un adevărat hoț. Tu ești, ce-am făcut? Ia zi, ce-am făcut? Ce-am făcut? Bă, cum adică, bă, nu știi, bă, am stat de jumătate de lună să-l prindem, bă, cu tot ce a făcut. Bă, nesimțitule, eu cu Tony aici am prins un caz, te-am dat pe mâna poliției că nu te mai suportam. Făceai traf... Stai puțin. Două secunde, că ești puțin murdar pe frunte. Așa. N-am făcut nimic. În primul rând, nu mai deschizi ușa la închisoare, da? Ești la închisoare, nu se deschide ușa. Închide ușa. Bă, Tony, aduc cheile să-l încuiem aici. Aduc cheile. Există chei la închisoare? Bă, nu! Bă, suntem la închisoare. Suntem la închisoare, normal că există chei. Du-te și ia cheia. Cred că se merge pe încredere. Da, sens de tristețe. Gata, ești închis aici. Prietene. Ești închis pe veci. Te-am prins cum făceai trafic cu acadele cu cocaină. Tony, prezinte-i dovezile. Da, deci, proba numărul A. Acadeaua cu cocaină în buzunarul tău. A, nu! Proba numărul B. A, nu! Minți! Proba numărul C. Minți! Noi, care am zis că te-am prins cu ăla. Cocaină! Taci! Taci! Avem martori. Cine? 1, 2. Da, noi suntem martori. Cine? Pe cine? 1, 2, 3 și 4. Noi avem mai mulți martori. Ba nu, eu sunt 4. Te-am văzut cum dădeai acadele cu cocaină la minori. Nu dai droguri niciodată oamenilor. Da, mai... dădeam acadele normale. Nu mai minți, mă, că dădeai acadele normale, bă. Că te-am văzut amândoi. Bă, da. Dădeam acadele normale. Două secunde să vă arăt câți firfire i-am făcut. Ăștia sunt banii mei care i-am făcut de pe acadele. Nu contează. Bă, te-ai vândut acadele pe hârtie igienică? Bă, taci. Fiți atent. Cu câte straturi e? Suntem un pan de 7. Suntem în pandemie, bă băieți. Logică, da. Așa, bă băieți, bă. Am vândut acadele cu cocolino. Nu cocaină. Cocolino. Da, coco. Nu, bă. Nu cocaină. Da. Cocolino. Tu n-ai văzut niciodată reclama? Ăsta era, bă, dealerul meu. Băi, n-ați văzut niciodată reclama cocolino cu ursulețul? Bă, ăla-i dealerul meu, bă. Ursul cocolino, bă. Mă cunosc de mult timp cu el. Eram fraz născut din alte mame. Bă, e de încredere, omul. Ne ajută, mă ajută. Suntem buni noi unul cu altul. Mergem, ne facem, cum să nu ne facem, mă facem mai fericit. Ăla tirerul meu, bă, ăla îmi dădea mie bani, ăla îmi dădea mie chestii să le vin mai departe. Ursul cocolino, bă, din reclame, voi nu l-ați văzut niciodată, deci nu e nimic ilegal. Îmi pare rău că-ți spuneți, dar nu e ilegal. Bă, tu vrei să zici că eu te crezi, bă, tu vrei să ne păcălești pe noi să te credem că tu vinzi acadele cu cocolino? Ăla e detergent și ursul cocolino nici măcar nu există, ești turbat. Odată să mă spui că nu este ursul cocolino. Că, știi cum? O să mi se lungească pumnul de aici până în capul tău. Vrei să vezi? Nu există. Bine, și dacă exista ursul cocolino, eu cu Tony, spune-i Tony. Te-am văzut cum agresai oamenii, bă, le dădeai cu acadele în gură și în ochi și peste tot. Spune-i Tony. Mergeam la ei și spuneam, bună ziua, vreți o acadea cocolino? Da! Poftiți! Făceam fapte caritabile. Furam de la săraci și dădeam la alți săraci. Adică doar dădeam la săraci. De la cocolino, făceam fapte caritabile și făceam niște lucruri foarte bune. Dădeam acadele gratis pe stradă. Dacă cineva s-a ofensat și mi-am dat acadele gratis pe stradă, nu este problema mea. Zero violență, 0% violență, pentru că Dragoș ăsta de aici nu bate niciodată pe nimeni și-s mereu pacifist și niciodată nu aș da nimeni.
Da. Copilul ăla pe care l-ai bătut pentru că n-a vrut să-ți ia cadelele, ce zici acum? E la spital în perfuzii, te-am prins. Acadele gratis! Cine vrea acadele gratis? Oh, acadele? Bună! Salut, bate palma! Ce faci? Bine! Dorești niște acadele gratis? Nu! Sunt bune, au în ele zmeu... Mama mi-a zis să nu vorbesc urât! Străin! Ok. E sigur că străin, nu vrea... Taci! E sigur că nu vrea acadele, adică sunt foarte bune. Sunt... Arată bine, au gust bun. Nu, mersi! Îți mai spun o singură dată. E sigur că nu vrea acadele? Uite ce bune sunt. Da, nu vreau. E sigur că nu vrea acadele? Da? Te mai întreb o dată. E sigur că nu vrea acadele? Ce acadele aveți? Cu de toate! Ce dracu de prost, nu! Deschideți tu puțin aici cu cheia, că trebuie să explic lui domnul prieten al tău cum se... A, acum. Așa. Libertate! Bă, Tony, bă. Bă, ai evadat. Cum ai evadat? Bă, ai deschis ușa. Bă, bă, Tony, de ce ai deschis ușa? Bă, fraierilor! Nu știu. Bă, omule, bă, nu deschizi ușa la condamnați. Bă, de ce? Nu scrie nicăieri. Abia reușisem să-l prindem. Ce naiba facem acum? Că iară ne stă, ne ia 5 luni să-l prindem. Îl prindem! Libertate! Bă, bă, bun. Deci, da. Sigur s-a întors Dragoș aici, că el mereu, infractorii se întorc mereu la locul faptei. Bun, da. Deci fii atent, uite-te cum arată toți oamenii ăștia, că merg cu spatele, cu fața pe stradă, zvai și amare de stea lor. Ăsta da. Le dă acadele cu cox la toți de aici, sigur. Da, duci. Trebuie să facem treaba profesional, da, liniște, treaba de detectiv cum trebuie să-l prinde. Că sigur e acolo pe colț, cum era data trecută și vinde iar acadele, că nu se poate abține fraierul. Bine, mă duc, da? Încet, vigilent, atent, da? Da. Dragoș! Bă, ce faci? A zis încet, bă! Bă, taci, bă! Păi, da, stai, bă, că de unde știm dacă e aici, dacă nu-l strigăm, Dragoș? Bă, Tony! Nu e mai aici! Uite-te, bă, cum arată omul ăsta că merge pe loc aici, bă! Bă, sigur e aici, stai, fă liniște și vină după mine! Acadele gratis! Acadele gratis! Uite, exact cum ți-am spus! Gratis! Bă, mergem în liniște, nu mai strigi după el, nu mai faci nimic, îl prindem pe la spate. Uite, îl vezi, nici nu știe. Băgăm cătușele și îl băgăm iar în dubă, îl ducem la închisoare, da? Îl batem. Ai închisoare, ai cătușele la tine? Da, sunt undeva pe aici. Bă, hai, bă! Nu spune că iară le-ai uitat acasă. Acadele gratis? Depinde ce cătuși. Ai, bă, bine. Am cătușa mea de picior pentru că m-am ieșit în închisoare. Cătușă de picior ce? Nimic. Bă, îi dai cu pumnul în cap, ok? Hai, să mergem. Ok, hai. O, bună ziua! Ce? Ce faci, bă? Acum te-a apucat strănutul. Am căcat pe mine. Aaaa! Bă, ne-am dat de gol, bă. Ce e ca dracu de acoperire e asta, bă? Sunt alergic la proști. Aoleo, la cine ești tu alergic? La tine. Du-te, dracu de... Dă-te, că vine și ne calcă! Bă, dă-te pe cealaltă parte, urcă la el în mașină! Repede! Bă, Dragoș, te-am prins acum, bă, suntem aici! N-ai nicio șansă, fraiere! Nu ai nicio șansă acum! Unde vrei, posine? Suntem în aceeași mașină! Da, n-ai cum să scapi de noi! Prinde-l! Tu să-l prinzi, bă, că tu ne-ai dat de gol! Taci, mă dă picioarele! Prinde-l! Ia-te după mine! Bă, du-te, bă, la baie, bă, că puți de aici, bă, cu căcatul tău, bă! Ce merge așa, bă, ești constipat? Du-te, mă lua de mine! L-am pierdut! Cât am în înălțime? Unu și ce prost ești! Aoleu. Bă, taci, bă, și pune-te acolo, că trebuie să-ți facem poze, în sfârșit te-am prins! Bun, vreau să prindeți una cât îmi stau așa? Bă, nu ești la... Bă, nu ești aici la... Bă, omule, uite-te, mă, încoace, mă, că... Bă, s-a stricat aparatul. Bă, hai, mă, că... Bă, tu nu faci nimic bine astăzi. Bă, am găsit astea, uitați. Vreau una bă, așa. Bă, stai cu minte acolo. Bă, vreau una așa. Una așa. Să mă vadă mami aici că-s la premieră, că am câștigat number one. De un an. Am găsit camera. Bă, nu pot să... Bă, Tony, bă. Pune-mă... Vreau... Uite-te la asta. Bă, ține camera aia puțin fără să faci poză, că vreau să mă văd pe televizor mare cum arată. Perfect. Uite așa.
Bă, invers, invers. Bă, Toni, nu-ți face ție selfie, bă, Doamne Dumnezeule. Bă, eu am făcut selfie cu mine, uite. Fă-mi și mie, fă-mi și mie. Bă, fă-i, bă, lui poză. Dar cine e, mă, el aici să-i fac eu bă, lui poză? Bă, e deținut, bă, nu, nu vezi că e deținut? E o persoană liberă. Da, exact, bă. Nu, bă, nu atât de liberă. Ah, ok, ok. Pune-te, bă, la pune-n mă cum trebuie acolo să-i facem poza. Chiar îmi place poza asta. Dacă stau așa, sunt de, trei de eu. Ia, dă puțin camera asta să văd ceva. Bă, nu, n-ai voie. Stai acolo, drept, drept. Gata? Da. Ești gata? Da. Ce faci, bă, iară ți-ai făcut selfie? A, invers, scuze. Selfie cu deținutul! Nu pot să cred, bă. Voi sunteți normal la cap? Fă-i, bă, poza la asta să-l băgăm ăla. Hai, bă, și tu să faci o poză, bă. Nu știu. Hai și tu! Amărâtule, amarule. Nu mă văd. Nu mă văd. Vino și uite-te în cameră. Gata. Mă uit la cameră. Mă văd? Fă poză. Ai făcut? Deținut. Du-te, dracu de fraier. Uite ce frumos stăm toți. Uite. Suntem ca o familie adevărată. Da, el e frumos. Păi, să te întreba mai s-a terminat. Arrivederci și Cosemas. Bă, unde pleci? Bă, l-ai lăsat să plece? Bă, iară l-am pierdut. De ce faci mie poză? Trebuie să imortalizezi momentul în care ai supărat, că este foarte des. Gata, suntem la judecată. Ai încurcat-o, frate, nu mai scapi de aici. Azi ai subt-o. Ba. Ai subt-o tare, frate, subt-o, ca pe acadelele alea pe care le vindeai, subt-o. Du-te, dracu, de că vine imediat judecătorul. Dynamite. Ce faci acolo, cânti? Bă, eu știu că am un as în mânecă cu care pot să scap de toată chestia asta dacă vreau, ok? Bă, n-o să-ți meargă faza cu Cocolino, bă, nu există, e un urs imaginar, tu înțelegi chestia asta? O, dar dacă mai spui asta, am un timp pumnul până la tine și te bag drept în cap. Comportă-te cum trebuie. Vine doamna procuror acum cu doamna judecător, te bagă la pârnaie, băi, băiete, dacă nu recunoști ce-i făcut, înțelegi? Și nu mai ai voie să te joci în Roblox. Am o întrebare, poți să-mi aduci și-o martorii mei? Ca un martor? Pe cine vrei să aduci, bă? Pe copilul pe care tocmai l-ai bătut mai devreme? Pe Cocolino! Bă, lasă-mă, bă, cu Cocolino, uite, gata, fă liniște că vine. Uite, uite, bă, Toni, bă, hai să ne așezăm că vine doamnă procuror, judecător. Punțicați. Salut, băieți, ce faceți? Eu sunt domnul judecător chiar. Cocolino mă numesc. Clientul meu e nevinovat. Așa e pentru tine, cel care a dat vina pe clientul meu. O să te arunc în groapa singurătății. Nu că ai avea prieteni, dar... Nu mai merge, îmi pare, nu mai merge butonul. Vă să te arunc din nou în apă, dar nu mai merge. Bă, da, bă, o să te arunc în groapa întunecatului. Hai, pa!